Iubitul, mă bucur foarte mult că ținem dieta asta cu sălățică. Mă simt mult mai ușoară și... parcă am orgasm gastric! Mm! Da, iubita, și eu mă bucur că o facem împreună și că o respectăm cu sfințenie. Auzi, eu am să mă duc să-mi pun puțină sare. Vrei și tu? A, nu, eu sunt ok. Poți să te duci, nu? Sare? Da, da, i-am pus. Mult, mult mai bun. Deja alt gust, alt gust. Păi sare era aici? Am pus cu piper. Am pus sare cu piper. Piper sărat. Am găsit la bucătărie piper sărat și am pus și eu schimbat gustul. Auzi? Tu ce e aici la buze? Ce-am? Ce-am? Pare ceva de culoare maro. Ca ciocolata. Da, e sos vinegar de la salată. Nu e alb, e maro, dacă mai ești rasist, te pomenești. Am înțeles. Auzi, da, parcă bine zici tu cu piperul ăla. Ia să mă duc și eu în bucătărie, duc un puțin. Aha, sigur. Luat din el! Ah! O lua din el. Gata. Eu chiar sunt sătul. A fost super. Știi ce e ciudat? Că zici că ești sătul, dar tu nici măcar nu te atezi de salată. Și ai și roșu pe gât. Da, e ruj. M-am făcut fata. Da. Bă, cum poți să mă minți așa? Cum poți să mă minți? Crezi că nu știu că ăla-i ketchup de la pizza pe care ai mâncat-o mai devreme? Crezi că-s proastă? Știu tot! Află că ți-am verificat tot istoricul de la Glovo și am văzut toate discuțiile tale cu curierul care îți procura mâncare de la Mac! Da? Dar tu ce spui de asta? Că am găsit la tine asta în poșetă. Șervețelii umedi de la KFC și muștar de la Mac. De două ori într-o seară, mă? Ca să nu mai zic că rochia ta asta neagră într-o seară era pătată de alb. Crezi că eu nu mai știu ce culoare are maioneza de la Dristor? Și am mai găsit și la tine sub pat cu de așa un ambalaj de șaurma, atâta, bă, tu s-a desfăcut aia, mai bine ca mine, a? Bă, dar nesătul ești. Cici, ești un mincinos! Mă, adică m-ai pus, m-ai pus să mănânci atât, să nu-mi ești prostia asta, nu-mi ești din nicăieri. Stop! Iubita, uite cum facem. E clar că asta nu funcționează. Hai să facem un fel următor. O să numbit prietena ta, Tatiana, de pe Facebook, care ia programul ăla de slăbit, care toată lumea zice că funcționează. Și folosim programul ăla. Nu mai încercăm toate dietele de capul nostru. Ok? Asta e profilul ei, nu? Da. O să luăm acum, da? Da, da. Hei! Hei, salutări dragilor! Ce faceți? Cum sunteți? Bună! Aceeași bătălie cu kilogramele în plus? Sau poate chiar de asta m-ați sunat? Da, da. Perfect! Felicitări pentru decizie! Să știți că ați nimerit cel mai bun moment, pentru că acum, pe 10 mai, începem acest program din nou într-un număr mult mai mare de persoane, așa că făcând acest program în grup o să fie mult mai ușor și vom avea mai multă ambiție să-l ducem la bun sfârșit și cu siguranță veți avea parte de rezultatele pe care de mult vi le doriți. Ah, super, super! Ne băgăm, gata, ne ținem de treabă. Perfect, ne vedem pe 10 mai. Pa! Mulțumim, pa! O zici că începem de pe 10? Da, mai avem câteva zile. Câteva zile, ha? Câteva zile. Eu sunt la Mac, tu sunt la KFC, dar cine răspunde primul ăla cumpărăm. Da! Yes!